Oare masculinitatea există sau este doar percepție în ochiul celuilalt? Știi ce e compatibilitatea psihologică? Bărbatul și femeia se îndrăgostesc oare la fel sau se îndrăgostesc altfel? Complexele ce sunt? De ce înșeală bărbații, practic, vrei să știi? Ce are nevoie bărbatul? Dincolo de nevoile fundamentale ale lui Maslow, pe care le avem cu toții, bărbatul are nevoie de 3 chestii fundamentale. Salutare dragilor și bine ați venit la un nou episod de Mit sau Realitate. Mulțumim pentru feedback-ul de la celelalte episoade și mulțumim pentru feedback-ul pentru următoarele episoade. Puteți să dați și subscribe, share. Astăzi avem un episod senzațional de fain. Eu, Emanuel Cârțaș, împreună cu Roxana Nicolae. Bună, draga mea! Bună! Dar ce faci tu? Foarte bine și sunt foarte entuziasmată pentru că astăzi o să vorbim tot despre bărbați. No, bine, pe la cum altfel, că noi suntem, aș se presupune că noi suntem stâlpul, suntem gaura din dadașcă, cum îi spunem. Da, bine că se presupune, da, fetelor, stați liniștite că sunt aici și o să vă reprezint cu maxim interes. Pentru că în spatele unui bărbat puternic se află o femeie și mai puternică. Despre asta e vorba, nu? Da. Și o să aflăm astăzi adevărul despre bărbați. De la invitatul nostru special, psihologul Rizvan Vlad Rusu. Mulțumim că ai venit. Eu vă mulțumesc, mă simt foarte bine la voi aici și sper să elucidăm de ce în spate trebuie să stea femeia și nu trebuie să stea în față și de ce stâlpii ăia puternici numiți bărbați nu putrezesc ca stâlpii din Veneția. Sunt multe lucruri. Acolo ne dăm în bărci. Exact. Vreau să încep așa cu o întrebare. Este adevărat că, de fapt, nu, întrebarea este dacă este mit sau realitate, că masculinitatea ucide bărbații. Masculinitatea nu are cum să ucidă, în primul și în primul rând, pentru că fără masculinitate am avea dezechilibru. Trebuie să existe în lume feminitate și masculinitate. Aici însă intervine inclusiv problema. Bărbatul prea bărbat e ucis psihologic, pentru că înăuntru bărbatului, așa cum spuneam și înainte să intrăm, trebuie să existe și energia feminină și înăuntru femeii trebuie să existe energia masculină. Toată cheia echilibrului psihologic și a sănătății mentale este să ajungi la acel echilibru, pentru că altfel o dăm în latura anomică în care vezi bărbatul macho care el trebuie să rupă, să facă, să tragă cu pistolul, și nu are nicio treabă cu femeile și aici se creează un clivaj. Eu, bărbat, tu, femeie. Și atunci nu mai avem cum să ne unim. În momentul în care bărbatul își unește propria lui masculinitate cu propria lui feminitate, atunci poate realmente să se unească cu o femeie exterioară și să realizeze un cuplu. Bărbații care au probleme, și în cupluri în general o să vezi chestia asta, bărbații cu probleme în cuplu, cu probleme de comunicare, cu probleme inclusiv sexuale, sunt cei care nu s-au unit cu propria lor feminitate. Și de-aia la pat de obicei se îmbarză. Cu cât un bărbat e mai bun, mi-ai zis să fiu direct, sunt direct. Foarte bine, foarte bine. Cu cât un bărbat e mai unit cu propria lui latură feminină, cu atât, inclusiv în partea de budoar, o să fie mult mai deschis și mult mai convingător pentru partener. Ce mi-iubesc latura mea feminină. Cumva societatea ne impune tot ce înseamnă să fii feminină, înseamnă să fii o femeie suplă, frumoasă, să ai grijă de casă, iar pe partea cealaltă, masculinitate înseamnă, așa cum ai spus și tu, acel bărbat macho, inteligent, care rupe și face totul. Cum acceptăm asta? Societatea cum o să accepte partea asta, latura asta feminină? Pentru că nu este văzută tocmai. Nu e văzută bine. Tocmai și aici nu vreau să arunc cu blam, însă în prezent, înțelegându-se în ultimii 20-30 de ani, femeia cumva este într-o cursă pentru masculinizare. Nu înțeleg de ce spun între ghilimele, femeia aleargă să-și manifeste foarte mult ea însăși masculinitatea. Și tiparul feminin, de trasă prin inel, frumoasă, cu genele de 1 kilometru, se aplică mai nou doar pe Instagram, pe TikTok și în cluburi. În realitate, psihologul spune așa: e femeia aia, femeie trasă prin inel cu geana de 1 kilometru și acasă când e doar ea singură și acasă când e doar ea cu soțul sau doar când iese pe sticlă sau se duce undeva. Asta e toată povestea, pentru că noi afișăm măști. Și cel mai important lucru pe care trebuie să-l diferențiem: eu ca bărbat sunt bărbat acum că am ieșit și apar la voi sau sunt bărbat non-stop?
tu ești femeie când te vezi cu un tip sau ești femeie non-stop. Nice. Exact, măștile astea sunt ceea ce definesc în realitate masculinitatea și feminitatea. Noi nu trebuie să judecăm un bărbat sau o femeie conform masculinității, respectiv feminității, prin cum îl văd eu pe sticlă. Pentru că eu pot să afișez multe măști. Eu pot acum să vă spun povești într-un mod care să vă adoarmă extrem de matern, deși sunt bărbat, sau pot să fiu extrem de militaresc. Și asta de ce? Pentru că vreau eu sau inconștient, pentru că m-am obișnuit să fac așa. Întrebarea e, cum sunt eu când sunt acasă singur și nu mă vede nimeni? Ăla e adevărul? Ăla e adevăr. Okay. Acolo trebuie să mă duc. Și atunci, ca să-ți răspund total scurt la întrebarea ta, rolurile pe care noi le adoptăm nu trebuie să fie confundate cu măștile pe care noi le adoptăm. Cursa pentru masculinitate, și este reală cursa pentru masculinitate, este în realitate fake. Este cursa pentru echilibru. Orice bărbat care va fi excesiv de masculin va avea o sensibilitate, cum vorbeam și cu șefa voastră mai devreme, are o sensibilitate pe care nu o arată. Noi, nearătând-o, pentru că trebuie să fie macho, ea se adună acolo, ca un furuncul. Și creează refulări, și creează un bagaj psihologic care cumva trebuie să iasă. Noi nu avem cum să ținem bula aia psihică prinsă acolo, pentru că am explodat. Și cum iese asta? Iese prin agresivitate, iese prin gesturi necontrolate, iese prin boli psihosomatice. Vin oameni și spun, domnule, mă doare capul. Non-stop, mă trezesc fiecare zi cu dureri de cap. Te duci la doctor, n-are nimic. Aoleu, am vrăj. N-ai, frate, vrăj. Ai o problemă care a fost prinsă acolo și care la un moment dat trebuie să iasă. Și din pricina asta se tot vorbește în ziua de azi de acceptarea de sine. Este unul din pilonii fundamentale ai echilibrului. Ok, te accepti și o să vezi femei complexate, cei drept mai mult decât bărbați complexați, deși de la bărbați nu auzi adevărul în realitate. Știi? Complexele ce sunt? Un mod prin care eu nu mi-accept masculinitatea sau feminitatea. Ia uite, am un rid, ia uite, am burta nu știu cum. Ok, nu-mi place, pot să fac ceva pe tema asta. Dar să fiu complexat și să mă etichetez în ultimul hal nu face decât să-mi roadă ca un mucegai structura psihicului meu. Și cheia în realitate este cât pot să accept, ce manifest eu când sunt singur acasă, care sunt în realitate măștile mele și ce e sub măștile alea și cât de mult devin eu conștient de cine sunt cu adevărat. Și ăsta e procesul de autocunoaștere. Uite, eu când intru în casă, cât de masculin sunt sau nemasculin. Îți rup cămașa și o arunci pe jos. Nu, dar trebuie să pun piesă atunci. Eu am 2 pisici. Eu am una. Eu 2 și când intru în casă fac hello! Mă face mai puțin masculin? Nu. Asta înseamnă că latura mea feminină e mai mare sau cum să spun? Băi, eu am o vorbă acum. Dacă corzile noastre vocale au capacitatea să vibreze pe 2, 3, 5 octave câte naiba or fi acolo, înseamnă că nu degeaba le-a lăsat Dumnezeu. Corect. Deci dacă poți să faci tonul ăla, ceea ce eu nu pot din păcate, care suna oribil, fă-l, înseamnă că trebuie să fie acolo. Bun, deci mulțumim că ai venit cu noi. Uite, vezi aici, mă ierți că te întrerup. Da, există o confuzie masivă. Bărbatul care ar vorbi așa e considerat mai puțin bărbat. Oare? Pe vremuri se considera că au mai puțin testosteron, că testosteronul e cel care ne dă calitățile masculine, părul, vocea, mă rog. Și bărbatul care vorbea mai pițigăiat era considerat cu mai puțin masculinitate, deși dacă îi faci analiza de sânge pe testosteron, s-ar putea să fie perfect normal. Uite, contratenorii, de exemplu, ok? Cântă într-un mod care, nu știu, poate să spargă geamuri. Asta îi face mai puțin bărbați? Nu neapărat. Vezi? Din nou e chestia pe care ți-o spuneam, chestia de judecată. Noi avem niște etaloane în cap, da? Ești bărbat dacă ai vocea groasă, dacă te duci în război, dacă... Sunt niște aparențe astea. Astea sunt măști. Masculinitatea nu e echivalentă cu a fi bărbat și feminitatea nu e echivalentă cu a fi femeie. Din pricina asta, masculinitatea nu-i doar a bărbatului și feminitatea nu-i doar a femeii. Și care este echilibrul perfect? Nu există echilibru perfect. Nu există. Nu. No. Știi de ce nu există? Pentru că nu știe nimeni să-l măsoare. Și în științele astea sociale, dacă nu știi să măsori, spunem că nu există.
S-a rezolvat, nu se poate. Da. Atunci, pe scurt, cam ce ar defini masculinitatea? Cum o definim? Masculinitatea Și este... feminitatea. Evident. Da. Nu putem una fără alta, ți-am spus. Corect. Masculinitatea la modul cel mai inteligibil și nu de definiție de textbook, că nu asta ne interesează, este capacitatea unui bărbat de a-și asuma propriul gen, de a-și asuma propria funcție în societate, de a-și asuma caracteristicile personale și de a înțelege că până la urmă sexul lui nu înseamnă genul lui și nu înseamnă manifestarea masculinității lui. Masculinitatea este o atitudine pe care poți să o redai de la bază prin îmbrăcăminte, prin modul în care te porți sau pur și simplu printr-un pilon valoric care își are originea puțină, lume știe, că primii care au definit masculinitatea au fost filozofii stoici. Stoicismul pe vremea lui Zeno și mai târziu Marcus Aurelius, Epictet și așa mai departe, ei au fost primii care au definit masculinitatea. Și au zis așa, ce e masculul? Care sunt caracteristicile masculinității? Altruismul, justiția, sau dreptatea, dacă ar fi să o traducem, capacitatea de a diferenția binele de rău și capacitatea de a avea grijă de familie, de femeie, de cățel, de purcel, de casă. Astea sunt cei 4 piloni ai masculinității. În ziua de azi, din păcate, și, discuția nu-i doar de o oră. În ziua de astăzi, câți bărbați au dispoziția să aibă grijă de o casă, de o familie și mai departe? Cât se implică așa cum trebuie? Câți fac fața așteptărilor femeilor? Că acum nu vreau să ridic în slăb femeile, dar și femeile au trecut printr-un fenomen prin care așteptările lor au crescut mult în ultima vreme. De ce? Păi, pentru că avem acces la internet, pentru că avem Instagram și acolo vedem niște femei perfecte, nu? Și fetele din ziua de azi se uită la ele și zice, pe eu, de ce nu-s ca aia? Trebuie să fiu și eu ca aia. Ia uite ce bărbat are. Tu de ce nu ești așa? Știi? Și uite așa apare judecata și uite așa s-au dus dracu valorile masculinității și feminității și ele trebuie redefinite. Nu știu cât de actuală mai este definiția lui Zeno din Citium, nu știu cât de actuală mai este definiția de la APA, de unde fac și eu parte, deși băieți sunt al vostru. Așa, trebuie să o redefinim un picuț. Trăim în vremuri în care lucrurile se schimbă. Și uite, de exemplu, când intram la voi, domnul de la parcare, de la barieră, o căldură extraordinară, feminină aproape. Asta înseamnă că omul ăla n-are masculinitate? Nu. Dar mintea noastră are tendința să judece instantaneu. Și întrebarea pe care eu vă pun așa, sau o adresez universului, oare masculinitatea există sau este doar percepție în ochiul celuilalt? Pentru că e o mare diferență între cum îmi percep eu masculinitatea și cum mă vezi tu ca femeie, din perspectiva masculinității mele, și cum mă vezi tu ca bărbat, din perspectiva masculinității mele. Și aici avem teoria lui Stoianov, sorry, e rus, asta e viața, ăsta a venit cu ea. Na. Și care zice că în realitate există 3 masculinități. Masculinitatea așa cum o percep eu, masculinitatea așa cum o percep femeile în jurul meu și masculinitatea așa cum o percep bărbații din jurul meu. Și reala masculinitate este un soi de piramidă din asta triunghiulară, care la bază are aceste 3 masculinități și în vârf are sinteza pe care psihicul meu o realizează și are imaginea mea de sine asupra masculinității mele. Și aia se construiește în timp pe tot felul de baze. E o teorie care mie îmi place foarte mult. Foarte. Și la femei? Feminitatea se creează la fel. Cum te vezi tu ca femeie, cum te vede femeia ca femeie, și aici nu vreau să fac polemici. Da, și cum te vede bărbatul ca femeie. Pentru că, vezi, noi lucrăm în universul psihologic în niște fenomene foarte simple. Mie îmi place să simplific psihologia. Că dacă vin aici la voi și discut ca la facultate, e boring. Care e principalul fenomen pe care noi îl manifestăm în viață? Este proiecția. Dacă eu mă enervez, pe cineva proiectez de fapt ceva. E teoria conform căreia tot ce scuip pe gură, da, cumva este o proiecție a unui fenomen interior. Păi, nu știu cum să uită specific el la tine, dar ești o fată frumoasă. Cu drag. Așa de recunoscător sunt că prezentăm mit sau realitatea împreună. Nu știu, eu sunt mitul și ai realitatea. Da. Nu, e așa. Dacă bărbatul se uită la femeie obiectificând-o, de exemplu, da?
Se întâmplă. Ești fată și cu siguranță ai trecut în povestea asta. Da? Cum să uităm la... ia uite, ce e acolo? Bun, asta e o proiecție. Ce proiecție? O proiecție de lipsă maternă, de iubire, primordială maternă a bărbatului, care are nevoie să posede, are nevoie să aibă, știi? Și să plictisește repede. E ușor de profilat un bărbat, crede-mă. O femeie e mult mai dificil de profilat. Și atunci femeia se gândește, ok, ce sunt eu în ochii acestui bărbat? Sunt un obiect. Sunt o bucată de carne. Și își definește feminitatea, acea treime de feminitate din ochiul bărbatului așa. Bun, dar prietenele mele sunt invidioase, ia uite, eu am mai mulți bani, ia uite, eu am nu știu ce ceas, ia uite, eu am nu știu ce poșetă, știi? Cum mă văd fetele alea? Mă văd ca pe un pericol. Îmi definez feminitatea din ochii femeilor exterioare așa. Cum mă văd eu pe mine? Dacă eu cu mine sunt bine ca femeie, nu? Atunci e ok. Dar totuși, vezi, e un dezechilibru în piramida aia. Și atunci apar problemuțele. Apare chiar anxietatea de multe ori. Știi? Și se spune că relația dintre un bărbat și o femeie trebuie să formeze ceea ce evreii numeau Merkaba. Două piramide triunghiulare, imaginează-ți, regulate, care intră una în cealaltă, n-am cum să fac așa, da. Așa, și care creează ca un fel de stea tridimensională. Foarte mișto. Un diamant. Un diamant. Da. Diamantul ăla de masculin plus feminin reprezintă uniunea sau relația perfectă. Culmea, în cabala mistică, dacă te uiți acum nu știu câte mii de ani, ăștia știau teoriile astea. Deci erau rabini care știau teoriile astea și spuneau, femeia cu bărbatul, când se unesc, chestia chiar trebuie să se pupe ca lumea, că dacă nu se pupă, nu se înțeleg bine, divorțează, să bat, să luptă. Păi și de ce au nevoie bărbații? Ce vor cu adevărat? Ce vrem? Practic, tu ai expus acum o imagine a unui obiect. Văd femeia ca pe un obiect. Nu, stai un pic, ai înțeles greșit, vezi? Nu, am spus, în cazul în care femeia este obiectificată, așa, se creează o imagine de genul ăsta. Okay. Nu, Doamne ferește, era doar un exemplu, am menționat. Ideea în felul următor, ce vrea bărbatul nu e o întrebare bună. Sorry. Ce are nevoie? Asta e o întrebare foarte bună. Am nevoie de tine. Fiecare bărbat poate să vrea ce vrea el, în funcție de cum a fost crescut, în funcție de toate cele. Noi e bine să evităm întotdeauna generalizările, pentru că altfel fetele care se uită la noi o să caute un tipar, pe care poate să-l găsească la unul din 100 de bărbați, dar nu înseamnă că îl găsesc peste tot. Ce are nevoie bărbatul? Dincolo de nevoile fundamentale ale lui Maslow, pe care le avem cu toții, bărbatul are nevoie de 3 chestii fundamentale, pe care, credeți-mă, se aplică la 95% dintre bărbați. Nu zic 100, că ori mai fi și alții care poate stau în peșteri. Are nevoie de validare, în primul rând. Bărbatul, mai mult decât femeia, e mult mai nesigur pe masculinitatea lui. Femeia tinde să fie mult mai sigură pe feminitatea ei decât bărbatul pe masculinitatea lui. Și bărbatul are nevoie de validare. Aia e toată treaba. Da? Acum, în ultimul timp, și femeile au mici probleme, că de-aia chirurgia estetică trăiește bine, știi, că se duc acum. Dar bărbatul are nevoie, prin excelență, de validare. Validare nu înseamnă să te duci, vai, frumosul meu, ce frumos ești tu și ce puternic ești. Nu, astea sunt mult prea drame. Validarea bărbatului se întâmplă în 2 moduri principale. A avea nevoie de el, el are nevoie să simte că femeia are nevoie de el. Da? Și poate ce m-aș fi făcut eu fără tine aruncat așa când trebuie. Frumos, da. Sunt convins că și ea îți spune ție asta. Ajută foarte mult. Da? Și al doilea mod prin care bărbatul are nevoie de validare, are nevoie să fie privit. Și asta este demonstrată neurologic. În momentul în care femeia e privită, evident că femeia e femeie, e frumoasă. N-ai ce să-i faci. Trebuie să fie frumoasă. Știi? Și e prin natura ei. Bărbatul, când e privit, nu e ca femeia, știi, să zici că dă dintr-o geană sau mai știu eu ce. Dar neurologii au descoperit o chestie. Că bărbații, când se simt priviți, într-un fel anume, nu agresiv sau mai știu eu ce, în pielea lor apar niște microcontracții în mușchii papilari. Mușchii papilari sunt câte un mușchiuleț mic la baza fiecărui fir de păr. Și expresia populară li se face pielea găină. Înțelegi? Le place chestia asta. Și această validare face să apară în fluxul lor sanguin un plus de serotonină și un plus de dopamină. Și asta îi face happy. Ia uite-te la mine.
Nu e chiar așa procesul, dar înțelegeți. În afară de validare, știi ce au bărbații nevoie? Bărbații au nevoie, la fel ne întoarcem la primitivismul psihologic al proiecției, au nevoie de o figură protectivă maternă. Și aici o să mă contrazică mulți dintre colegii mei, mă bucur foarte mult de acest lucru, am 22 de ani de experiență în terapie. Doamne ajută mulți înainte. Din păcate nu am 22 de ani, doar 22 de ani de experiență în terapie. Tocmai. Și să mulți înainte să fii și de aici de lăți. Bărbatul are nevoie de o figură maternă. Figura maternă ce înseamnă? Asta ce vezi în filme, că bărbatul o caută pe măsa în iubită, e o generalizare crudă. Nici nu se pune problema. Dar are nevoie să știe că în cazul în care e nevoie, el va fi îngrijit. Adică are nevoie de asigurări. Vezi? O chestie foarte interesantă. Nu înseamnă că e nesigur pe sine. Oricât ar fi el de sigur pe sine. Da? Are nevoie de acea validare. Și s-a demonstrat că bărbații care nu-și găsesc un model feminin, yin, care poate să vină inclusiv din alt bărbat, matern, da? Devin nesiguri, devin anxioși și tind să devină iraționali. Sursa iraționalității masculine vine extrem de mult din lipsa femininului protectiv pe care nu l-au. Și al treilea lucru important de care au nevoie bărbații, și aici o să mă înjure foarte mulți bărbați, îmi pare foarte rău, asta e viața, bărbații au nevoie de direcție. Femeile au o capacitate mult amplificată de a-și găsi busola, de a-și găsi direcția. Bărbatul are nevoie de o îndrumare suplimentară, are nevoie de o direcție. Sigur că există și excepții, da? Dar el are nevoie să, nu să-i se spună ia-o pe acolo și fă aia, dar să simtă că femeia sau partenera de lângă îi dă o direcție, exact. E o susținere evident non-agresivă. Dacă orice fată știe să ofere aceste trei lucruri partenerului ei, crede-mă că lucrurile vor fi ok. Da? Partea proastă e că avem variabilitate. În funcție de educația noastră, da, un bărbat poate să fie mai curvar, pe românește. Da, asta voiam să vă întreb acum, deși chiar dacă primesc toate aceste validări și susținere și așa mai departe, ei tot aleg să plece. De ce? Din nou, nu toți aleg să plece. Uite, de exemplu, eu n-am nicio problemă să zic pe post că n-am înșelat niciodată. Pentru că mie îmi place foarte mult comunicarea. Adică dacă îmi vine să înșel, înseamnă că deja e o problemă în relația aia. Și prefer, hai să vedem care e problema, hai să o discutăm. Unde e? La sex, la comunicare, la gătit, la dormit, la plimbat cățelul, la unde e problema? Da? Hai să vedem, putem să o rezolvăm? Minunat, nu putem să o rezolvăm? Ne vedem de viață ca să fim, pentru că amândoi merităm fericire. De ce înșeală bărbații, practic, vrei să știi? Bărbații înșeală datorită unor outburst-uri de testosteron pe care le au temporar și care au și ele componentă psihologică. Unii bărbați au nevoie de o validare extrem de mare și bărbații ăștia se cheamă bărbați narcisici. Să te ferească Dumnezeu, ca femeie, să ai vreodată parte de bărbatul narcisic. Bărbatul narcisic este cel care vrea permanent validare și o vrea din ce în ce mai mare. Vrea să fie centrul atenției, fie în general, fie centrul atenției pentru o femeie. Vrea întotdeauna să aibă dreptate, vrea întotdeauna să aibă ultimul cuvânt și întotdeauna, indiferent de ce se întâmplă, te face pe tine să te simți ca ultima firimitură de pe pământ. Ei sunt atât de inteligenți în narcisismul lor încât o fac inconștient. Și în această inconștiență ei preferă să înșele. Pentru că pentru acea bucată mică de timp, amanta, da, consoarta respectivă, îi dă exact ce are nevoie. După care o înșală și pe aia. Nu e nicio problemă. Și aici găsim narcisicul adevărat, care de obicei are un șir întreg de relații extraconjugale frugale, fără nicio semnificație. Pe locul 2 avem bărbatul care ocazional se întâmplă să înșele. Și aici avem de multe ori proiecția maternă. Nu cred că e săptămână să n-aud. După 10 ani de căsnicie m-a înșelat cu secretara. Ok. Ce are secretarea aia în plus? Păi e secretară de 3 ani, îi face cafeaua, îi șterge biroul, îi aranjează scaunul, îi pune microfonul, îi face, are grijă de el. Ne duce cu mintea undeva chestia asta? Oare? Și o să vezi că întotdeauna înșelatul ăsta se produce cu femei care sunt mai materne decât femeia cu care el este. Și asta se întâmplă pentru că noi ne schimbăm.
dacă voi doi intrați într-o relație, da, Yeah. S-a sesizat. de exemplu, intrați de la niște niveluri, vă atrageți reciproc pentru că niște chestii. Acele niște chestii n-au cum să rămână la fel. Pentru că singurul lucru cert în viața asta, de fapt, sunt două, schimbarea și moarte. Da? Astea ți le garantez, în rest, habar n-am nimic. Dar, sigur, tu o să fii cam la fel și mâine, și peste o lună, și peste 3 luni, și el la fel. Dar peste un an, 2, 3, 4, 5, o să vă schimbați. Și atunci, dacă fiecare nu se adaptează și nu-și schimbă etaloanele, exact, atunci apare disconfortul, ăla încearcă să caute, tu ești nemulțumită și așa mai departe. Pentru că ăsta e fenomenul real și una din caracteristicile masculinității este capacitatea de adaptare. Pentru că există și masculinitate toxică. Masculul toxic este masculul neandertal, care nu se adaptează, faci cum zic eu, că dansezi cum cânt eu. Iar asta este o viziune extrem de toxică, care nu face bine nici măcar lui, dar anumite femei de lângă el. Îți promit că o să fie bine. N-ai cum să faci această promisiune. Niciodată n-ai cum să o faci. O să-mi dau toată silința. Cum ar trebui să Uite, dacă spunem? vrei să intri total în tipare, Da. că văd că asta vrei să faci acum cu săraca fată, Da. mergi și pe condiționări. Știi ce înseamnă condiționări? Adică? Îți aduc această cutie cu bomboane pentru că te iubesc. Știi? Pentru că noi bărbații am avut tendința să învățăm femeile, știi? Să fie atât de nesigure pe ele. Sorry, frați bărbați, dar e adevărul. Astfel încât o să auzi de multe ori, dacă mă iubea, îmi aducea și mie ceva de Valentine's Day, un buchet de flori. Dacă ținea la mine, îmi dădea și el mai des un semn de romantism sau o petală de trandafir. Acel dacă atunci înseamnă condiționare. Iubirea aia reală e necondiționată. În realitate, și nu știu cât există realitatea asta, dacă voi doi să spui, asta e, mi-a spicat în ochi, asta. Dacă voi doi vă iubiți pentru că vă iubiți. Nu pentru că el vine și ți aduce flori de fiecare dată și își pune ceasul să sune de aniversarea voastră săptămânală. Nu pentru că ea de fiecare dată se îmbracă nu știu de suuri sexy. Nu, când iubești o femeie, iubești și machiată și nemachiată. Și cu firimiturile de chipsuri la film. Exact. Da. Și aici se pune iar o întrebare foarte nouă în psihologie. Deci e foarte greu. Știu, dar de fapt ce iubești? Pentru că, vezi tu ești superbă și îți convins că vei fi frumoasă și peste 50 de ani. Dar clar nu o să mai fie aceeași piele, clar nu o să mai arate lucrurile exact cum sunt poziționate acum. Și atunci bărbatul de lângă tine, ce trebuie să aibă ca să te iubească și acum și atunci? Ce trebuie să iubească el de fapt? Esența aia, piramida aia întreagă. Trebuie să-ți iubească nu femeia din tine văzută ca pe un obiect, ci feminitatea pe care tu o degaji. Știi? Și aici sunt convins că aveți fete la 60, 70, 80 de ani, poate ați văzut, și care sunt extrem de adorabile și extrem de feminine. Știi? Dar cumva noi facem o greșeală în relație, ne îndrăgostim de cealaltă persoană pentru că ne face să ne simțim bine. Pentru că ne completăm puzzle-ul interior, ne luăm ce avem nevoie. Da, exact. Și de multe ori nu se termină. Rămâneți cu ochii în soare. Bine, da. Sau rămânem cu ochii în soare. Pentru că nu vedem persoana din fața noastră, noi practic tot la noi. Proiecție. Exact, da. Ne gândim, mă face să mă simt bine, mă face să mă simt important, are grijă de mine. Dar persoana cealaltă ce calități are? De ce te-ai îndrăgostit de ea? Exact, asta e cea mai bună întrebare. Știi cum vedem noi realitatea? Noi vedem în două moduri. Este realitate și metarealitate. Realitatea înseamnă ce am nevoie. Am nevoie de confort, am nevoie de hrană, am nevoie de sex, am nevoie de somn, am nevoie de odihnă, am nevoie de validare, am nevoie bla. Psihologia clasică, tratatele alea mari și groase și fără poze. Metarealitatea înseamnă ce din tine completează ceva ăla din mine de care eu nu-mi dau seama că am nevoie. Deci e un nivel un picuț mai înalt de viziune. Poți să ai o relație la nivelul ăla inițial de realitate și e relația comunistă clasică. Gheorghe și cu Didina s-au căsătorit, au făcut 5 copii și stau într-un apartament în nu știu ce cartier și trăiesc până la adânci bătrânesc și mor și...
Înțeleg, povestea e des întâlnită și există relațiile acelea meta la un nivel deasupra relației, să zicem, materiale, în care oamenii ăia sunt fericiți pentru că există și pentru că au șansă. Și aici o să-ți dau cel mai tare clișeu. Eu trebuie să dau și un clișeu, știi? Chestia aia cu dacă îl iubești cu adevărat, lasă-l să plece și dacă e menit să fie al tău, o să se întoarcă. Doamne ferește. E cea mai mare prostie. Serios îți spun. Și era un meme care circula odată pe net cu una care îl lua pe unul și spunea lasă-l să plece, știi, și l-a aruncat pe geam, dacă e menit să întoarce. Ceva în genul ăsta. Tindem să trăim în clișee de genul ăsta. Astea sunt mult prea visătoare. Ideea e că noi niciodată nu trebuie să ne ignorăm propriile nevoi și nu trebuie să ne sacrificăm la modul excesiv pentru celălalt. Lucrurile trebuie să stea în balanță. Da? Dacă numai eu și numai eu mă sacrific pentru tine, păi tu ce faci pentru mine? Stai un picuț, trebuie să fie un pic balansate fără să fie condiționate. Și aici intrăm în stilurile relaționale. Avem tipologia anxiosului, care mereu este frică dacă mă părăsește, dacă fac ceva greșit, dacă aia. Și aici poate să fie și bărbatul și femeia. Avem tipologia aversivului, orice faci nu-i bine. Unde ai pus cana? De ce ai pus-o acolo? De ce n-ai făcut patul? Dar de ce nu mai suna? Dar de ce nu știu ce? Dar de ce mereu vrea explicații? Ce și cum și de ce? Da? Există tipologia dependentului sau codependentului, se cheamă mai nou, prin care fără tine nu se poate. Trebuie să mă duc la baie, vino cu mine. Trebuie să mergi la cumpărătul, cum să merg fără tine? Pe ce dracu știu să cumpăr? Vino cu mine, știi? Te aduce la o ușoară disperare. Da? Există tipologia independentului posesiv, adică eu fac ce vreau, tu faci ce vreau. Serios? Asta e ce e al meu, ce e al meu. Exact. Independentul, sunt reale, deci sunt clasificări cât se poate de reale. Și independentul posesiv ce face? El vrea independență, dar în același timp vrea control. Și aici întâlnim de multe ori borderii și narcisici și toate cele. Și există, bineînțeles, echilibru individual sau cel care e în echilibru individual și care spune, ok, suntem împreună, formăm un cuplu, ne respectăm reciproc, ne respectăm drepturile reciproce, însă fiecare avem dreptul la viața noastră. Și aici mulți, și aș spune multe fete, pentru că asta am văzut eu în cabinetul meu, nu înțeleg bine. Codependența e nasoală. Da? Dacă ăla pleacă și nu ți-a dat semn sau a întârziat jumătate de oră și primul tău gând e cu cine mă înșală sau oare mă înșală, aia e o problemă de încredere în partener, care în realitate e o proiecție a propriei lipse de încredere în tine, știi? Dar asta este o discuție mult mai amplă pe care o să... Când o să aveți un podcast de 12 ore, să vă fac o introducere. Să mai discutăm. Acum aș vrea să ne reîntoarcem și să vorbim puțin despre psihologia femeii și psihologia bărbatului, pentru că sunt foarte mari diferențe, spuneam mai devreme, și la nivel neuronal și așa mai departe, chimic. Până acum 15 ani nu exista dihotomia asta. Psihologia bărbatului sau femeii era psihologie. Până când niște cercetători foarte inteligenți, Johansson și alții, au făcut multe remeneuri, multe poze și au pozat creierași de bărbați, creierași de femei, normal din punct de vedere psihologic, cu diverse tulburări de personalitate, o enciclopedie. Deci ce au făcut și încă continuă să facă este absolut extraordinar. Și au observat 3 lucruri. În primul rând, femeia și bărbatul, deși teoretic creierul lor este evident la fel și similar, că are aceeași structură, aceeași lobe, aceeași circumvoluțiuni și noi nu avem voie ca medici să ne uităm la 2 remeneuri și să spunem asta e creier de bărbat, asta e creier de fată, pe remene funcțional, adică cel care ne arată și funcția din spatele structurii, s-au observat diferențe clare. Prima diferență este că la expunerea la stimuli, creierul bărbătesc și femeiesc reacționează diferit. Ăla era în aparatul de remene, li se arăta o mură, o dudă, un gard, un câine, o nu știu ce, și se vedea cum
reacționează creierul din punct de vedere fiziologic. Reacțiile sunt diferite. Există niște cărări ocolite pe care o iau unii sau alții și o să vedem imediat care. Al doilea lucru, s-a observat că modul în care creierul e inundat de neuropeptide, de neurotransmițători, serotonină, dopamină, norepinefrină și toate substanțele astea care ne fac să ne simțim bine sau rău, e diferit la femei și la bărbați. Din pricina asta o să vezi, apropo de anxietate, că femeile sunt mult mai predispuse la tulburarea de anxietate generalizată decât bărbații. Da? Doar că mai nou, continuând paranteza, procentul bărbaților care suferă crește, pentru că apare inclusiv o feminizare a creierului bărbătesc, adică un mod nou de a își transforma neurologia în contextul mediului și în contextul neurochimic pe care au. Și a treia observație pe care au făcut-o băieții ăștia a fost că în funcție de modul în care circulă influxul electric în creierul nostru, bărbatul are tendința să facă conexiuni mai lent decât femeia. Sorry. Deci, teoretic, femeia reușește să... Este net superioară. Păi, e și un video pe YouTube, sigur l-ai văzut, cu bărbatul The Nothing Box și femeia cu... Exact. Ai văzut? Astea sunt diferențe neurologice, adică nimeni n-are cum să contrazică chestia asta. S-au făcut studii conform standardelor de studii, totul e... și de acolo a pornit ideea de psihologie dihotomică, psihologia bărbatului, psihologia femeii. De exemplu, eu în cadrul APA, American Psychological Association, interesat fiind de subiect, am intrat în echipa de lucru de psihologia bărbatului și masculinității și recunosc când am intrat eram we'll see, adică nu știu dacă e ceva așa, dar mi-a plăcut pentru că era o chestie de avangardă și am zis, mă aveau nevoie de 2 oameni, ok, bun. Până când am văzut ce se întâmplă acolo și am constatat că inclusiv modul de a aborda pacientul în terapie, dacă îl diferențiezi în funcție de manifestarea masculinității sau a feminității personale, poate să-ți garanteze o mai mare eficiență. De exemplu, dacă tu, să spunem, da, tu ești fată și vii la terapie și prin arta minunată a observației pe care o are orice terapeut sau profiler, îmi dau seama că, să zicem, yang-ul din tine, masculinitatea din tine e un pic mai multă, nu zic că ar fi, dacă ar fi să fie, da, mi-aș adapta cumva tehnicile terapeutice ca și cum aș lucra un pic cu bărbatul din tine. Și o să auzi în neopsihologie chestia asta, lucrezi cu bărbatul din tine, lucrezi cu femeia din tine. Mie nu-mi place abordarea asta pentru că creează scindare și dacă ai o mică breșă care te poate duce spre schizo, e riscul să o iei. Și atunci lucrezi numai cu tu. Tu ești tu, da? Dar ne adresăm un picuț altfel lucrurilor. Și psihologia asta a masculinității a adus o mare revoluție. Și marea revoluție a fost că a observat omuleții ăștia mult mai deștepți decât mine, că bărbatul este într-o tendință constantă de feminizare. Știu că sună foarte general, dar o să mă explic. Și femeia este într-o tendință de masculinizare. Și este acest mare fenomen de inversare a rolurilor care de multe ori se produce, știi, și găsești familii în care femeia este CEO la o mare corporație și bărbatul e bonă, exact, și casnic și mai știu eu ce. Nu e o rușine, Doamne ferește. Fiecare poate să abordeze rolurile lui. Și acum suntem într-o mare confuzie. Cum e bine? E bine așa sau e bine așa sau e bine așa? Și concluzia, că n-aveau chef să analizeze prea mult, a fost așa, e bine oricum. Atâta timp cât oamenii ăia își respectă în relație propriile nevoi, oamenii nu-și încalcă în relație propriile nevoi, oamenii sunt onești în relație, minim 99,5%, ai o marjă de 0,5% în care ai voie să minți. Da? Ok. Puiule, ai tras un pârț? N-am fost eu. Asta ai... Ai mâncat astăzi. Deci chestii de genul ăsta. Da? 99,5% avem nevoie de onestitate, avem nevoie de o comunicare asertivă, deci eliminarea componentelor de pasivitate, supunere și de agresivitate, dominanță, cu excepția relațiilor de tip BDSM, în care oamenii de comun acord acceptă anumite norme și convenții. Și a cincea, condiție, să-i spunem așa, este ca în relația respectivă să existe suficient de mult buffer room, îl numesc ei, un loc de adaptare. Pentru că tu ai dreptul să-ți schimbi
plăcerile, dorințele și lucrurile pe care le vrei, la fel am și eu dreptul. Și atunci dacă nu avem acel buffer room și tu brusc te schimbi, în mine se produce o catastrofă. Și am văzut cazuri care au dus inclusiv la divorț. Și trebuie să știi să-ți construiești acest buffer room astfel încât să te adaptezi. Dacă vă încadrați la astea 5, deja este bine. Și de acolo, metapsihologie, filozofăm. Da, oricum este o muncă continuă. O relație mă refer. Trebuie să muncești și să te adaptezi și să fii atent și să vezi lucrurile. Mai provoca maxim la momentul ăsta, o să regreți că ai spus asta. Fight! Și te trezești dimineața, mergi la lucru, muncești, ajungi acasă, trebuie iar să muncești. Deci este o muncă continuă. Nu, hai, fii atent aici. Deci, dacă ai văzut, dacă vezi relația ca pe o muncă, ai compromisul de ăsta. Dar nu este o muncă, este Păi tu ai zis. cumva trebuie să lucrezi la ea, nu merge din inerție. Nu trebuie să nimic. V-ați văzut, v-ați plăcut, gata, s-a terminat. Asta așa este, nimic nu merge din inerție, dar, atenție, aici o dăm pe un tărâm foarte minat în psihoterapie și anume noțiunea de compatibilitate. Știi că alea compatibilități astrologice, nu știu de avem și în psihologie diverse tipuri de compatibilități. În momentul în care Gigel și cu Gigica sunt compatibili, relația respectivă are tendința să funcționeze. Pentru că oamenii ăia au înțelegere și au buffer reciproc. Am știu ce-i cu tine, știu maximul tău de cât de crizată poți să fii, cât de fleașcă poți să fii. În intervalul ăsta eu te știu și te accept. Acum, dacă tu depășești intervalul, e altă problemă. Și asta înseamnă că suntem compatibili. Știi ce e compatibilitatea psihologică? Să știu minimul și maximul tău psihologic. Da? Dacă te apucă, spune-ne care e maximul tău, ăsta. Și să mă întreb, eu suport maximul ăsta? Nu. Atunci, sorry. Dacă da și chiar îmi place și o să vezi un bărbat care o să te iubească, când te enervezi și urli și faci spume, o să se uită la tine și o să zică, bă, frumoasă ești, să-mi bat picioare. Știi? Și credem o să dezamorseze total chestia aia, că o să te pufnească și pe tine râsul și o să uiți de ce dracu urlai. Înțelegi? Aia e toată chestia în compatibilitate. Și dacă tu cunoști intervalul lui Gigel și Gigel cunoaște intervalul tău, atunci relația nu e chiar așa de muncă. Da? E mai mult plezir și munca vine după aia. Dar dacă noi nu ne cunoaștem și nu ne acceptăm intervalele, atunci avem o problemă. Și aici intrăm în cât de repede trebuie să înceapă o relație. Că avem tendința asta adolescentină, vai ce frumoasă ești, ne-am pupat, de mâine suntem împreună. Chestie care se întâmplă. Așa știi? Și nu dă timpul de autocunoaștere și atunci, vai, după 3 săptămâni nu mai e cu ăla, e cu altul și așa mai departe. Și avem relațiile lălăite în care stai să ne cunoaștem 1 an, 2, 3 și vedem ce se întâmplă. E altă extremă mult prea mare. Cât trebuie să dureze până când intri într-o relație? Nu există un timeline. Dar ai grijă că atunci când ai intrat în relație, tu să cunoști măcar cât de cât parametrii ăștia ca să știi la ce te aștepți. Că în rest, chiar nu trebuie să știi tot. Una din minunățile unei relații, știi care e? Și asta vrea bărbatul, by the way, să fie surprins. Înțelegi? Să mai descoperi ceva la tine. Aia e toată filozofia. Că dacă te știu deja de tot, nu. Îți știu minimul, îți știu maximul. Ce e în oala asta de între minim și maxim, abia aștept să aflu. Și sper că următorii 50 de ani să-mi răspund. Nu poți să te duci să faci crize. Ai fi surprinsă. Ai fi surprinsă. Și minimul. Adică trebuie o perioadă. Cu siguranță. Asta am spus. Doar că nu-i bătut în cuie. O vedeau. Primul impact, știi cum e? Este ceea ce se cheamă felia de ceapă a atractivității. What? Bărba, nu știi? Felia de ceapă? Felia de ceapă. De ceapa mai. Da, felia de ceapă. E o traducere tâmpită dintr-o engleză, de fapt franceză era în original, mult mai bună. Păi zic că e așa. Doi se întâlnesc. Primul impact este impactul vizual. Îmi place sau nu-mi place? Place. Cât îmi place, cât nu-mi place. Ăla e impactul. Dacă trece de norma mea de plăcut, ne așezăm la masă. Da? Deschizi gura. Și chestia asta e reciprocă, atenție, deci se face așa, nu se face doar de o parte. Și auzi că vorbești, cum vorbeai tu înainte de emisiune, de exemplu, tu ai putea să fii cu un bărbat care vorbește foarte pițigăiat, foarte contratenor? Nu. Imaginează așa, bărbat, superb,
minunat. Din contră, mi se pare sexy o voce gravă. Bun, ok, vezi? Deci, iată, ai o limitare. E rea sau bună? Nu e nici rea, nu e nici bună. Așa e pur și este. simplu o alegere personală. Da? Și imaginează că vine ăla și începe, ei, ți-e dragă, ți să las. În momentul 2, la revedere. Și știi de momentul ăla că s-a terminat. Dar să presupunem că are o voce baritonală, frumoasă, ca a lui, așa. Exact. Mai jos. Exact. Și treci și de impactul verbal. După aia ce vine? Vine impactul gestic. Este acea comunicare transverbală în care noi vedem gesturile. Și nu stă nimeni să-ți analizeze, crede-mă. Eu sunt profiler, asta fac 22 de ani și ți-am analizat fiecare mișcare de când te-ai pus pe scaunul ăla. Dar asta e defectul meu Și devine profesional. rău. Doamne ferește, cum să zic așa ceva. Asta e un defect profesional, că asta fac de dimineață până seara. Dar în general, noi inconștient percepem, fără să ne dăm seama, că uite, tu ții mâinile așa, tu ții mâinile așa, tu ai tendința să lași mai mult capul spre stânga, tu ai tendința să lași mai mult capul spre dreapta, tu ai tendința să dai din buza așa, tu ai tendința să dai din buza așa. Chestiile astea, sigur, eu pot să le iau analitic și să spun cam De ce zice înseamnă. asta așa? Că stai comod la masă în poziția asta. Deocamdată. Trebuie să te și etalonezi. Și gen, Doamne ajută, mulțumim că ești la noi. Asta în episodul de Misa Realitate. Puteți să-mi dați subscribe. Neapărat. Așa. Bun. Și văd microgestica. Păi dacă îl vezi pe unul, imaginează-ți tu că ești la un date și e unul care se face mic așa în scaunul lui, știi? Și stă foarte timorat și se îndepărtează de tine și își încrucișează picioarele. Și când vorbește se dă în spate. Crede-mă, o să simți o ceva care nu o să-ți convină. Dar să presupunem că nu e așa. Treci și peste nivelul ăsta. Și astea sunt cele 3 nivele contextuale, așa se cheamă. Fizic, verbal și metaverbal. Dacă ai trecut peste astea 3, ai trecut peste prima bifă. A doua bifă înseamnă, hai să vedem dacă avem subiecte în comun. Îți place Harry Potter? Și mie îmi place Harry Potter. Îți place, nu știu ce, să bei un cocktail? Și mie, dar mie nu-mi place ăla, dar nu știu ce. Bun. Și în funcție de asta noi judecăm. Lucrurile care nu-i plac ei și îmi plac mie sunt neimportante și pot să trec peste sau nu? Pentru că aici o să întâlnesc și am un caz în prezent în terapie. Au trecut fizic extrem de compatibili, verbal extrem de compatibil, atrași unul de altul extraordinar. Ea dintr-un partid, el dintr-un partid. Sunt în pragul despărțirii, pentru că ei când vorbesc despre ce ai făcut, dragă, la muncă, munca lor fiind ăla în partidul ăla, aia în partidul ăla, vorbesc pe uite ce a făcut ăla. Păi nu că a făcut bine, pa nu l-a făcut bine. Și au exact această diferență ideologică la un singur capitol și pe tema asta au ajuns în pragul păruierii, la propriu. Strict pe tema asta. În rest, n-ai văzut compatibilitate cum au. Deci n-ai văzut. Și din această pricină, iată că ei se află în riscul clivajului fundamental, numit divorț, pentru o diferență ideologică. Asta le cunoști în timp. Ce ar trebui făcut în exemplu dat? În primul rând, i-am interogat ce vreți de la viață. Vreți să fiți împreună sau nu? Adică iubirea voastră, dacă dăm la o parte și explodează partidele alea și nu mai există, ce rămâne merită să lupți pentru asta? Și amândoi au zis, da, ne iubim ca ochii din cap. Și am zis, ok, then we work on it. Nu vreți, niciunul nu vor să renunțe la postul pe care l-am. Să tragă în celălalt partid. Nu există și posibilitatea ca unul din să facă un partid nou. Uite, asta nu le-am propus. Nu vor pentru că sunt extrem de ideologici. Sunt acolo, trăiesc ideologii. Eu nu sunt cu politica și habar n-am ce vorbesc din politica așa încât... dar ei sunt extrem de pasionați, știi? Și atunci, ok, dacă ei vor să reușească, vom găsi strategiile prin care comunicaționate, de exemplu, ne-am spus să comunice despre orice altceva când vin acasă. Primele 3 conversații, indiferent de cât de scurte sau lungi ar fi, să fie despre orice altceva în afară de ce au făcut la partid. Și deja lucrurile merg mai bine. Doamne ajută. We'll see. Vezi, și aici, reîntorcându-ne la masculinitate. Femeia se așteaptă la niște roluri masculine, din păcate. Știi? Imaginează-ți așa, tu, femeie frumoasă, ești cu unul la masă și spre sfârșitul mesei el îți spune, plătești tu, da? Care e reacția ta? Interioară, nu mă interesează că, sigur, tu dă așa, complezență, o să plătești. Dar interior? Din interior mă duce cu gândul că nu mă pot baza pe el, că nu are educația necesară pentru pentru a înțelege că bărbatul, până la urmă, este cel care trebuie, nu? Trebuie, așa, să aibă grijă. Vezi? Astea sunt tipare care există și le acceptăm pur și simplu.
Și e normal, eu dacă scot o femeie la masă, voi plăti eu întotdeauna, pentru că așa mi se pare firesc. Da? Mai nou însă, firescul ăsta atât de mult s-a diluat, nu vrei să știi. Nu vrei să știi și nu pot să zic pe post, îmi pare rău, dar s-a diluat masiv. Din punctul meu de vedere, ar fi bine să existe un fel de lege nescrisă. Ce e frumos să facă bărbatul? Bărbatul e frumos să deschidă ușa femeii sau nu? Da, dar iată că am văzut femei în ziua de azi care, dacă vine bărbatul și le deschide ușa, se enervează. Și eu sunt incompetentă, eu nu pot să-mi deschid propria mea ușă. Da, acolo cred că sunt niște răni. Nu cred. Niște red flag-uri nu i-ar acolo. plăcea să-i se deschidă ușa. Eu cred că sunt acolo niște probleme Băi, mai... eu îți spun ce spunea la un dat prințesa Diana, Dumnezeu să o ierte. Și ea spunea o chestie foarte simplă. Eu sunt convins, nu știu, în contextul au întrebat-o ceva legat de relația ei cu prințul Charles. Și a spus ceva de genul, eu sunt convinsă că oricărei femei îi place să fie femeie. Știi? Și este un răspuns atât de cuprinzător. Și dacă nu te încadrezi în tiparul de femeie care îmi place să fiu femeie, poate să fie răni, așa cum ai zis și tu, poate să fie un teribilism interior, știi că există curentul ăsta foarte teribilistic acum, în care ne purtăm părul în 15 direcții și vorbim altfel și whatever, sau poate pur și simplu n-ai întâlnit persoana potrivită care să te dea pe spate. Pentru că mai există și teoria asta a îndrăgostirii, știi? Nu mai întreba nimic. Bărbatul și femeia se îndrăgostesc oare la fel sau se îndrăgostesc altfel? Cum percep ei iubirea? Da, chiar cum se îndrăgostesc. Asta e cea mai frumoasă poveste din toată chestia, pentru că multă lume merge pe tiparul femeia. Ileana Cosânzeana, ea e cea care pică pe spate îndrăgostită de bărbat. Dacă ai ști emoțiile și trăirile pe care le au bărbații, dar... Sunt mai sensibili? În multe aspecte sunt mai sensibili, dar în multe aspecte sunt mai bătuți în cap, termen neștiințific, da? Pentru că nu știu să-și digere sensibilitatea. Femeia nu știu are... ce să facă cu ea. Exact. Femeia are capacitatea cumva să-și exprime sensibilitatea, să o trăiască, să o digere, să o manifeste. Bărbatul, când se simte sensibil, din păcate, datorită etaloanelor preistorice, se simte vulnerabil. Și să scutură, se sperie, eu nu, lasă-mă pace, eu nu simt asta. Știi? Și la fel de mimuri, că tot vorbim, îmi era pe net odată mimul ăla, știi? Femeia la o săptămână după despărțire plânge, bărbatul e la party. La 2 săptămâni femeia plânge, bărbatul e la party. La 3 luni femeia este înfloritoare, bărbatul în depresie cu o sticlă de whisky pe jos. Deci pe termen lung... Exact așa e. Serios? Da, așa e. Asta de ce? Pentru că bărbatul nu vrea, din încăpățânare, orgoliu, masumitate, să accepte că are acea latură sensibilă. Da? Și există ceea ce se cheamă harmonizing therapy, mă rog, sunt terapii de armonizare între bărbați și femei, prin care îi învăț, de exemplu, să se țină de mână. Și când inspir eu, expir tu. Când expir eu, inspir tu. Știi? Și creăm one breath. Da, o preluare. Exact. O singură respirație. Și păi ne imaginăm pur și simplu că suntem one, că suntem unu. Și în starea aia începem să vorbim de lucruri interesante în relația noastră. Și să vezi ce se întâmplă. Wow! Deci e cu totul și cu tot altă poveste. Sau un scurt exercițiu. Te ceri cu bărbatul tău sau el se ceartă cu tine, la fel discuție. Cine se ceartă de fapt? Certați-vă în timp ce vă țineți de mână. Eu asta le spun tuturor pacienților. Da, dar cu ceartă ții de mână. Nu au voie, deci pacienții mei, eu sunt foarte al dracu în terapie. Glumesc. Pacienții mei nu au voie să se certe decât ținându-se de mână. Și o să vezi un lucru de condiționare chimică fantastic. Nu poți. Urli 5 secunde pe care te simți aiurea. Știi? Și încetezi. Este absolut fantastic și recomand. Vă și gândesc. Stai. Da, nu ai cum, exact. N-ai cum. Este un truc și mulți spun, da, uit. Nu, îți pui un elastic aici, dar de la dur bun, ți-l iei de la magazin, te ciupești mămic până aici, așa, ca să-ți aduci aminte. Eu sunt foarte pavlovian în abordare și merg foarte mult pe ideile astea. Dacă ăla a demonstrat că pot să mă condiționez, de ce trebuie să nu o fac? Deci trebuie să acceptăm cumva că bărbații sunt sensibili și au trăieri, doar că nu știu cumva să le materializeze, să le vorbească exact. Dar ce ne facem cu femeile care vor să fie foarte independente și spun că nu au nevoie de un bărbat ca să le împlinească sau mai știu eu ce.
Și sunt foarte multe, am foarte multe Da. cazuri în care prietenele mele sunt foarte independente. Mi-a zis un prieten. Și nu acceptă, nu știu, cumva independența asta nu-i mai dă voie să fie femeie, să aibă grijă de relație, nu neapărat de bărbat, dar de relație în sine. Băi, dacă depășim nivelul ăla ptolemaic în care femeia are nevoie de bărbat și bărbatul are nevoie de femeie și bla bla, într-adevăr, în modernitate nu ai nevoie de nimeni să-ți împlinească ție viața. Tu poți să-ți împlinești viața, bine mersi de unul singur. Dar e o diferență, exact, este o diferență între chestia asta, între o viziune pe care poți să o ai și nevoia de independență care de fapt maschează altceva. Știu despre ce vorbești și am și eu cunoștințe. Tu poți să fii o femeie independentă și să ai un bărbat lângă tine. Fără probleme. Dar e foarte complicat pentru el, mă gândesc. Depinde dacă e bărbatul potrivit, nu e complicat. Aici e o postă de alegere. Pentru că cumva energia masculină este puțin mai accentuată la femeie și în casă doi masculi... Dar tocmai de asta avem tipologii de personalitate. Știi că există, de exemplu, bărbați care merg în spectrul ăsta al masculinității de la un nivel de submisivitate chiar și până la un nivel de manifestare un pic micșorată a masculinității. Sunt bărbații aia care sunt mai femei decât femeia. Fără a fi gay sau mai știu eu ce, pur și simplu. Și unele femei masculine inversăm rolurile. Păi nu, dacă tu vrei să fii aia independentă masculină și cu sulița în mână, el își ia rolul de femeie, între ghilimele, și ia rolul feminității, rolul yin din relație. Nu e niciun fel de problemă. Uite, bun exemplu. Nu, n-ai nicio treabă tu cu asta. Cu gătitul? Tu ai un echilibru, nu ești nici... Ba, am o treabă cu gătitul, gătesc. Nu, ea se referă la partea de masculinitate. Masculinitate și feminitate. Tu ești... Ești ok, da? Da, dar tot nu te uiți la mine. Așa. Bun. Nevoia de independență e naturală pentru oricine. Uite, apropo, situații de război. Oamenii vor o independență, e normal, poți să o ai și global. Deci n-ai avea-o ca femeie sau ca bărbat. Dar una e femeia care vrea să fie independentă și care poate să aibă independența ei, jobul ei, prietenii ei, prietenele ei, ocupațiile ei și să aibă în paralel o relație, și femeia independentă care spune fuck man, n-am nevoie de ei, pot să-mi văd de viață singur. Și acolo avem probleme. Acolo avem chestii după care e bine de multe ori să săpăm. Și ne uităm cum a fost relația cu modelele parentale masculine în viață. Ce s-a întâmplat? De multe ori o să vezi, abandonul în frageda pruncie a tatălui care a fost fie alcoolic, fie whatever, ce-o fi făcut el, probleme de genul ăsta. Sau o să vezi suferințe, am văzut chestia asta, fete deosebite care și-au luat-o rău în relații. Au suferit îngrozitor datorită unor idioți, pe românește, și le-a marcat atât de tare încât au devenit femeia de fier. Pentru că există și bărbații, scuze pentru aceli idioți, care au tulburări de personalitate. Trebuie să înțelegi că tulburarea de personalitate nu e de internat. Este o poveste aproape incurabilă, aș putea zice, cu care lumea merge pe stradă. Și dacă dai peste un histrionic borderline, tu ca femeie, ăla îți va mânca existența. Și îți va lăsa niște răni îngrozitoare în mintea ta, care te vor face cumva să te îndepărtezi de bărbat și să nu mai simți nevoia de o relație. Și atunci când întâlnești o astfel de fată, chit că e prietenă de-a ta, eu aș întreba-o, vrei să fii independentă pentru că vrei să fii tu independentă și chiar ești solitară? Sau pentru că suferi? Sau pentru că e o suferință acolo mascare pe care vrei să o maschezi și să asta, știi? Pentru că uneori e frumos să plângi, să o scoți, să o refulezi. Că din nou ne întoarcem în psihosomatică. În psihosomatică, buba asta e, dacă eu, ok, sufăr, dar vreau să fac eu pe Ioana Dark, la un moment dat, aici se încadrează cumva. Suferința o să iasă altfel și nu frumos. Știi? O să iasă sub formă de somatizare. Și asta înseamnă o boală pe care de obicei, dacă e somatizantă, îi dai de cap greu la doctor. Că analizele o să iasă mereu bune. Știi? Asta e problema. Dar ce ne facem cu bărbații care plac femeile independente, da, independente într-un mod plăcut,
Dar după o perioadă își dau seama și se căsătoresc și aleg o fată care este foarte supusă și le oferă acea căldură. Ce povești frumoase. Dar pe scurt, că mai avem 2 minute. În 2 minute am rezolvat-o pe toți. Ideea e în felul următor. Asta ține de asumarea propriilor roluri și propriilor nevoi. Dacă eu mă accept pe mine și mi-asum propriile nevoi, sunt dispus să iau acea femeie sau acea parteneră lângă mine, că nu trebuie neapărat să fie soție, să zicem, da? Acea parteneră lângă mine care îndeplinește exact rolul de care eu am nevoie. În momentul în care eu nu știu ce vreau sau nu mi-asum sau nu pot să îmi asum, de exemplu, să presupunem că eu vreau o femeie independentă, o femeie mai dură, o femeie mai masculină, mă atrage chestia asta, exact, dar nu pot să accept chestia, că ce o să zică prietenii, ce o să zică băieții la bere, o să râdă de mine, uite și pe ăsta și-a luat-o pe aia cu biciul să-l bată, să nu știu ce, așa că îmi găsesc una de aia cu mințică și cu o lăriță frumoasă, mă iau și o stau cu ea un an de zile, după care încep să o înșel cu dalelalte, știi? Și asta e o strategie inconștientă, nu-ți imagina că bărbatul chiar gândește chestia asta, știi? Bărbatul gândește, dar nu chestia asta. Și atunci toată povestea se rezumă la autocunoaștere și asumarea de nevoi și de roluri. Tu chiar îți asumi ce vrei, ești mândru și fericit cu ceea ce ești, așa cum ești, cu ceea ce vrei, așa cum vrei. Foarte și asta e frumos esența terapiei. Cumva trebuie să dai seama cine ești. Să definești foarte bine cine Dacă ești. vrei și să-ți ce nevoi definești ai. masculinitatea și feminitatea, trebuie să-ți definești esența. Ce frumos. Noi am ajuns la final. Vă mulțumim din suflet că ați fost alături de noi. Am învățat foarte multe lucruri și mi-aș dori să ne revedem. Cu mult drag. Eu vă Da, mulțumesc. puteți să scrieți în comentarii dacă vreți să mai facem încă un episod cu Rizvan. Sigur o să fie și episodul numărul 2, adică cu siguranță. Eu oricum am observat că episodul ăsta l-ai tras mai mult, era vorba despre noi, dar l-ai tras despre fete, adică... Nu e adevărat, nu? Dar îți Și asta a mulțumim. fost tot o proiecție. Exact, M-am dar adaptat. știu ce faci. Terapeutul este o oglindă și întotdeauna oglindim ce e pe acolo. Asta e. Eu vă mulțumesc mult de tot pentru Răspunsuri. invitație. Mulțumim și noi din suflet. Vă mulțumim încă o dată, puteți să ne dați subscribe canalului Mit sau Realitate, să dați și share pe Instagram, pe TikTok, peste tot, să se vadă și să se audă episodul de astăzi, că a fost foarte fain. Îți mulțumim încă o dată că ai fost Cu mult cu drag, noi. a fost o plăcere și Și unde te găsim? Unde te găsești cei de acasă? în Pe București. străzile din București. Da. Exact. Mă găsesc dacă vor pe YouTube, pe site-ul meu rizvanvladrusu.ro. Cine trebuie să mă găsească, mă găsești. Și te caută, E corect. singurul mod în care eu folosesc trebuie atenție, Trebuie. draga mea. Că nu trebuie să nimic. Da, Așa l-ai e, folosit de multe ori astăzi. Foarte bine. Trebuie. Pe săptămâna Mulțumim. viitoare. Pupici!